Astăzi, la studioul Cinegraf, ne bem ceaiul scăldați de lumina soarelui de dimineață. Numai că toată secvența asta am filmat-o după apus, folosind Forza 300 de la Nanlite. Bun venit în studioul Cinegraf. Eu sunt Vladimir. Am avut ocazia să lucrez cu Forza 300 de câteva ori și este o lampă cu adevărat remarcabilă. Înainte de toate, voi enumera cât se poate de repede principalele funcții și specificații ale acestei lămpi, ca mai apoi să ne concentrăm pe detalii și critică constructivă. Spre sfârșit, vă voi arăta pe scurt cum am iluminat unul dintre cadre. Start. Lampă LED Cobb monobloc. Intensitatea luminii reglabilă de la 1 la 100%. Precizie. CRI de 98 și TLCI de 95. Temperatura de culoare de 5600 de grade Kelvin. Flux luminos puternic cu consum mic de energie. Lampa are doar 2,3 kg. Construcție din metal, montură Bowens S-mount, răcire activă silențioasă, dacă îi musai poți opri ventilatorul, dar pierzi jumătate din cantitatea de lumină, se poate alimenta de la baterii V-mount, reflector de 55 de grade inclus, panoul de control, montura V-mount, alimentarea la 220 de volți și controlul DMX combinate într-o singură unitate de control. Efecte speciale preprogramate, meniu intuitiv, rezne de folosit și control wireless. Cea mai surprinzătoare senzație pe care am avut-o lucrând cu această lampă e că îmi dădea câteodată impresia că lucrez cu lumină solară și e prima lampă LED ce îmi dă acest sentiment. Deși mai e mult până acolo, această primă impresie m-a surprins. Am mai avut această impresie lucrând cu lămpi HMI. Cadrele de la începutul episodului spun multe despre performanțele acestei lămpi. În anumite condiții și dacă potrivești unghiul de iluminare al unei lămpi HMI Power de 575 de W cu cel al Forzei 300, atunci Forza 300 este comparativ o lampă mai puternică. Nu numai atât, dar și reproducerea cromatică a lămpii Nanlite este mai precisă. Un atu al acestei lămpi este dimensiunea sa compactă. Cei de la Nanlite au redus dimensiunea și greutatea acesteia folosind un singur radiator răcit de un singur ventilator de dimensiuni generoase. Ventilatorul nu este zgomotos și răcește eficient matricea LED. Lampa se numește Forza, iar conform numelui, performanța sa nu dezamăgește. Cu reflectorul detașat obținem 12.000 de lux la distanța de 1 metru. Asta înseamnă o diafragmă de f16 la ISO 400. Cu reflectorul atașat, povestea se schimbă radical. Datorită suprafeței fațetate a reflectorului, lumina este concentrată foarte eficient și obținem 47.000 de lux. Dacă nu ești deja impresionat, atașează lentila Fresnel de la Nanlite și ajungi la valori cu adevărat șocante. 108.000 de lux în modul spot. Comparativ, lumina solară directă oferă între 32.000 și 100.000 de lux aproximativ. Când cumperi Forza 300, primești o geantă de transport bine construită, unde încap lampa, reflectorul, cutia de control, cablurile de alimentare și o clemă de prindere a cutiei de control sau a balastului, cum vrei să zici, de stativul de lumină. Împreună cu această lampă, linia Forza conține alte două lămpi, una de 60 de W, care a devenit mai nou lampa mea preferată, și una de 500 de W, foarte recent lansată, ce este comparabilă în anumite condiții, cu o lampă HMI Power de 1200 de W. Ai de asemenea la dispoziție și o serie întreagă de accesorii pentru a modifica lumina emisă. Iar acum hai să despicăm puțin firul în patru, fiindcă întotdeauna este loc pentru îmbunătățiri. La prima impresie, cutia de control mi s-a părut foarte voluminoasă, însă m-am liniștit când am rotit-o și am văzut plăcile V-mount. Era de fapt un bloc ușor și decupat, cu loc pentru baterii sau pentru sursa de alimentare. Un plus, panoul de control este ușor accesibil când este montat pe un stativ sau când stă pe podea. Aș fi preferat poate o construcție modulară, care să-mi ofere opțiunea să optez pentru un modul separat de alimentare de la V-mount și să primesc astfel în schimb o unitate de control mult mai compactă. Lampa se atașează de cutia de control cu un cablu de 2,5 metri, iar cutia de control se conectează la 220 de volți cu un cablu de 4,5 metri. Mi-ar fi plăcut ca lampa să vină la pachet cu un cablu de 5 metri, lungimea maximă pe care o poate avea cablul de control, astfel când montez lampa mai sus sau pe un boom să nu fie nevoie să urc balastul după ea. Din fericire, dacă este necesar să urci balastul într-un loc inaccesibil, poți controla lampa de la distanță cu o telecomandă accesibilă ce costă în jur de 200 de RON.
Sistemul de prindere este ingenios și ușor de folosit, dar mi-ar fi plăcut ca acesta să fixeze ferm balastul de stativ, astfel încât să-l pot monta oriunde. Per ansamblu, sunt foarte mulțumit de această lampă, în special de calitatea și intensitatea luminii, dar și de construcția sa. Cred că poate fi un atu în kitul oricărui director de imagine, gaffer, fotograf sau videograf. Hai să aruncăm un ochi la cum am iluminat acest cadru. Ei bine, am avut un as în mânecă, v-am spus mai devreme că e noua mea lampă preferată. Fratele mai mic, Forza 60. Am așezat Forza 300 afară pe un boom arm, după cum se vede afară este beznă, nu intră nici geană de lumină pe cealaltă fereastră. Iar Forza 60 am orientat-o către tavan deasupra ferestrei pentru a ridica nivelul luminii ambientale și a da luminii o calitate mai difuză. Cam asta a fost. Mulțumim OSBy pentru suport și vouă pentru vizionare. Ne vedem data viitoare!